Vreau să vă arăt ceva interesant. O carte care mi-a plăcut tare. E Daniel Howard, prima carte de desen pentru copii și adulți. 140 de lei, nu știu, cred că e editor rar, cred că se vinde în librării. Dar pare o carte foarte interesant pentru că învață copilași cum se desene. Un manual de desen fantastic, excepțional. Și iată, noi deja cu Sofia avea cartea, ea a venit cu cartea, părinții au cumpărat-o și iată, cu Sofia, noi am desenat. Asta Sofia a desenat un verme, eu am desenat un șoareci, o cârteț, un dinozaur, o nălucă, așa, toate astea deci din carte ne-am învățat. Dar vreau să le recomand cartea asta celor care au copii mici, părinților. Este o ocupație așa de bună să deseni împreună cu copiii, dar în același timp să îi înveți pe copilaș din Sfintele Scripturi. Și iată, de exemplu, prima lecție, primul lucru pe care trebuie să-l deseni este frunza. Frunza. Și atunci noi ne-am pus întrebarea, dar în Biblie ce scrie despre frunză? Și nu mi-am amintit deodată de Psalmul 1. Până am făcut o căutare acolo, am folosit programul My Bible, un program foarte bun, este și pentru Android și pentru iOS. Și când am văzut la Psalmul 1, și iată, în timp ce deseni frunza, poți citi tot Psalmul 1. Și la Psalmul 1 acolo spune că omul neprihănit este ca un pom sădit lângă un izvor de apă, care își dă rodul la vremea lui și ale cărui frunze nu se vestejesc. Și mă gândesc cât deseni toate frunzele astea diferite și îl vezi pe copilaș, atunci înveți Psalmul. Apoi, iată, este pomul, tot cu referință la Psalmul 1. Și asta va deveni o cale interesantă de a învăța pe copilaș. Una este să stai cu el, să-l înveți așa, pur și simplu să repete-l de multe ori până învață psalmul, dar va fi mult interesant, îl citești odată, deseană o frunză, îl citești încă o dată, altă frunză îl deseană, încă o frunză așa, și la copil să-l tipărești bine, pentru că toate astea merg împreună. Iată, pasărea, de exemplu, la următoarea este pasăre, ar putea să fie, uitați-vă la păsările cerului, să înveți versetul celălalt, uitați-vă la păsările cerului, ele nu seceră, nu strâng îngrânare și totuși Tatăl vostru cel ceresc se îngrijește de ele și așa, să-l înveți pe copilaș, nu se îngrijoreze, dar să-și pună toată nădejdea în Dumnezeu. Și asta e mare lucru, ia gândiți-vă, dacă un om nu învățat să-și pună nădejdea în Dumnezeu, cum de la tot fleacul se îngrijorează și apoi ne mirăm că atâtea depresie, atâtea lucruri rele care îi afectează pe oameni. Așa că eu vă recomand cartea cu Biblia împreună și cu exercițiile.